Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Ok, a început citirea. Două persoane aici care se ceartă, nu știu, sunt agitate. Avem 8 de monede, 2 de bâte. E ca și cum aici îți planifici o călătorie pe termen lung. Poate să fie și un moment în care îți planifici un proiect pe termen lung. E un proiect de suflet, e un proiect foarte drag sufletului tău. De asemenea, ce mai văd aici e că ești într-o perioadă în care ești foarte hotărât sau foarte hotărâtă în legătură cu viața ta, în legătură cu un proiect. Mai poate să însemne și o persoană nouă, da, care apare în viața ta în această perioadă. Dar pentru alții dintre voi văd că sunteți într-un moment în care partea practică a vieții este foarte importantă, adică vă concentrați foarte mult pe partea materială, cu siguranță reușiți să găsiți și un echilibru pe partea asta de distracție. Poate să fie de asemenea și o persoană care vă ajută într-un proiect sau o persoană care vă ajută să vă organizați mai bine. Poate să fie și un coleg de la muncă, dar cu care vă înțelegeți voi foarte bine. Ok, pentru tine avem 5-ul de bâte. Pentru tine, da? 5 de bâte, uite, înseamnă și un moment în care poate te cerți cu cineva de la o plecare, o călătorie, o vacanță, o mutare. Mai poate să fie și un moment în care simți aici o oarecare concurență, fie la muncă, fie în plan personal. E o oarecare agitație, e o oarecare ceartă care mi-apare mie aici. Asta văd foarte clar. Ok. Hai să vedem în continuare despre ce e vorba cu 5-ul ăsta de bâte. Ia să vedem. 8 de spade, deci e ca un blocaj aici. E ca o obsesie a cuiva. Poate să fie și un blocaj la nivel de subconștient pentru unii dintre voi. Uite, e ceva legat de un drum, da? E ca și cum te agiți, zici, bun, dar fac drumul, da, mi iese proiectul, dar realizez ce mi-am propus. Răspunsul e da, reușești, da? Doar că este o oarecare teamă pe care eu o văd aici și agitație. Parcă e cineva care nu vrea să renunțe la un anumit lucru. Ce avem aici? Avem 9 de bâte și marele preot, o legătură cu zodia taurică și cum îți faci tot felul de gânduri, fie în legătură cu un părinte, fie în legătură cu un examen. Poate pentru unii e vorba de o grijă pe care o aveți în legătură cu o responsabilitate. Este o responsabilitate morală. Poate să fie vorba și de un moment în care te simți tu așa puțin dat la spate sau poate e un moment în care ți-e teamă să-ți asumi ceva anume. Pot fi și niște discuții în contradictoriu cu partenerul privind oficializarea relației în unele cazuri. E ca și cum spui, da, oare mai am încredere în omul ăsta, mai am încredere în proiectul ăsta, în situația asta. Ești într-un moment de transformare, de asemenea. Pentru casa ta avem cavalerul de monede. Uite, o veste bună pe care o primești pentru casă. Îți vine un pachet, un colet, poate să fie și că îți vine cineva în vizită. Este o persoană care se mișcă lent, este o persoană foarte pragmatică, este o persoană pe care te poți baza, e un personaj fidel, stabil. De asemenea, pentru casa ta văd o veste bună care vine și are legătură fie cu niște cumpărături, fie are legătură cu banii. Parcă e cineva care vine și ți aduce un cadou. Hai să vedem pentru casă. Și avem așa. 9 de spade, diavolul, o conexiune cu un capricorn. E ca și cum cineva aici îți promite un compromis. Sau poate unii sunteți stresați în legătură cu o înțelegere pe care ați făcut-o, fie pentru un teren, fie e ceva legat de bani, e ceva legat de ideea de control. Acum, cu aceste cărți, eu v-aș recomanda să mai lăsați puțin controlul deoparte. Da? Poate să fie și cineva care profită de un anumit aspect. E ca o nedreptate aici. Mai vreau o carte. 3 de monede. E ca și cum construiești ceva în casă,
te întâlnești cu membrii familiei, hotărâți ceva împreună, lucrați la ceva, mai poate să fie pentru unii și niște cursuri pe care le faceți de acasă, sau faptul că sunteți pregătiți aici să colaborați cu oamenii din jurul vostru. Da? Văd 3 oameni care colaborează și uite, până la urmă se rezolvă o problemă. Pentru că văd aici o eliberare. Văd aici o bucurie. Poate să fie și vorba despre o călătorie pe care vreți să o faceți împreună cu familia, sau poate așteptați pe cineva de la drum. Ce mai văd eu aici cu lumea are legătură cu o mutare, o plecare, o închidere karmică. În curând, 3 de monede. În curând aici văd că ești într-o etapă, să zic așa, în care predai ceva cuiva, sau în curând văd aici că e ca și cum înveți ceva, sau te văd într-un grup mai mic de oameni, că stai, analizezi, înveți, studiezi. Poate să fie vorba, bineînțeles, cu 3-ul ăsta de monede și despre faptul că urmează aici să primești o veste foarte bună. E o veste care ține de bani, e o veste care ține de un proiect. Deci e ca o primă victorie, da? Hai să vedem. E ca o prezentare. În curând. 9 de cupe. Deci în curând eu văd clar aici un răspuns pozitiv. Uite ce bucuros ești. Sau bucuroasă. Simți că ai tot ce trebuie, simți că înflorești, simți că lumea este a ta. În curând. Deci apare o realizare în urma unei analize. Nu știu, aștepți un răspuns la un dosar, la ceva. Poate e un răspuns legat de un examen. Dar aici avem împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. În curând văd aici o bucurie foarte mare. E o bucurie mare care ți aduce stabilitate, încredere în tine, feminitate, abundență. Pentru unii poate să fie și o veste bună legată de confortul vostru sau legată de ceva material. E ceva ce vă oferă stabilitate. Pentru unii poate să fie și o veste bună legată de un proiect sau pentru alții poate să fie vorba și despre o veste bună legată de o femeie. Poate e vorba de feminitatea ta. Da? E un proiect, e ceva ce crește, o sarcină, ceva. Și avem temperanța, o conexiune cu un săgetător. Deci vestea asta ție ți aduce liniște, ți aduce pace, ți aduce echilibru. Poate să reprezinte și ceva ce se liniștește, da? Se dă la pace. Pentru că avem și un as de cupe. Da? Deci e o veste bună. Ce o să fie în viitor? Avem 3 de bâte, da? Deci un pas înainte pe care îl pui. Aici erai cu 2 de bâte. Da? Te-ai dus, ai aflat informație și acum mergi pe cont propriu. 3 de bâte înseamnă că te apropii mult mai mult de un obiectiv pe care tu ți-l dorești. Poate să fie și o primă realizare. Da? Pot fi niște demersuri care încep acum. Pentru unii poate să fie și ca un fel de victorie, petrecere, realizare. E o așteptare mai mică pe care eu o văd aici. Hai să vedem. Poate să fie și cineva care face drum către tine. Hai să vedem în viitor. În viitor avem așa. Spânzuratul 7 de monede, o conexiune cu zodia Pește aici. În viitor, uite, e o veste pe care o primești în legătură cu un blocaj. Fie e vorba de un blocaj financiar, fie are legătură cu ceva ce începe să funcționeze, simt eu să transmit, da? E ca și cum mai pui un pas înainte, mai avansezi în legătură cu ceva anume. Avem și un cavaler de cupe, 8 de bâte. Deci o persoană blocată, da, care reușește să rezolve ceva în viitor. Hai să vedem. 3 de spade, 2 de monede. O persoană care strigă de durere în legătură cu o indecizie. Poate pui un pas înainte în legătură cu această indecizie, în legătură cu această durere. Cineva care primește bani, dă bani la rândul său. Mai vreau o carte în viitor. Da, deci avem steaua, 7 de cupe, justiția, o legătură cu zodia Vărsător, zodia Balanță. Deci în viitor văd aici că se hotărăște ceva.
ceva legat de acte, ceva legat de mai multe opțiuni, ceva ce nu era sigur, în sfârșit devine. Da? Era un element acolo care lipsea. Și eu cred că ție aici ți se dă o veste care îți dă multă speranță, cum că lucrurile sunt mai aproape de final decât te aștepți. Ce nu știi tu, Luna? O legătură cu zodia Pești. Cineva care ascunde multe lucruri, niște secrete aici care sunt ascunse. Poate să fie și faptul că cineva simte nevoia de mai multă odihnă, retragere, izolare. Poate să fie și ceva ce o persoană a visat sau ceva ce o persoană a început să vadă diferit. Mai poate să fie și cineva care are o problemă aici în jurul tău, fie de sănătate, fie de altă natură. Hai să vedem Luna. Nebunul. Cineva o ia razna. Luna. Și avem așa. Nebunul, 5 de monede, 5 de spade. Ce nu știi tu? Aici e vorba de cineva care primește o veste de nedreptate sau poate cineva care conștientizează această stare de singurătate, de boală și atunci persoana aceasta este gata să se revolte, este gata să facă ceva anume. E cineva care, uite, parcă e pus la treabă. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Și avem așa, faetonul 10 de spade, o legătură cu zodia Rac. Poate să fie cineva care are o problemă mare la drum sau cineva care se simte pus la pământ în legătură cu un drum, o mașină, o mutare. Poate să fie cineva care se îngrijorează foarte mult aici. Poate să fie vorba despre o femeie. Da? Și avem moartea, o conexiune cu un scorpion. Deci e cineva în jurul tău căruia este teamă de această transformare, de această schimbare. Uite, avem 6 de spade, 10 de monede, regele de bâte. Totuși, fie cuiva este teamă să nu-i fie luat locul, fie este vorba despre o teamă aici care apare în legătură cu o schimbare, o mutare. Ia să vedem noi despre ce e vorba, ce nu știi tu. Cadoul, inamicul și femeia. Da? Deci poate e cineva, da, care a primit o veste mai puțin plăcută sau poate e vorba despre o persoană căreia este teamă de un inamic, este teamă de ceva anume. Mai vreau o carte. Avem bărbatul și dorința. Deci poate e un personaj în jurul tău care e foarte agitat, da? În legătură cu faptul că își dorește foarte mult să facă ceva, își dorește foarte mult să obțină ceva și atunci persoana asta ca și cum nu-i deschisă la schimbare. Poate să fie și o boală a cuiva, da? O problemă pe care cineva o are. Avem soldatul, speranța și bărbatul. Poate este vorba de cineva care sau căruia este teamă aici, nu știu, poate să întâlnești pe cineva stabil, să întâlnești o persoană sigură pe ea, norocoasă. Și parcă cineva care așteaptă o veste, așteaptă să fie servit, servită. Pe neașteptate, 9 de bâte. Pe neașteptate, uite, e un moment de oboseală aici pe care îl simți, în legătură cu niște oameni care se ceartă. Poate să fie și un moment în care pur și simplu simți că ai obosit, da? Mai e puțin, mai e ceva și se finalizează și se termină ceva ce-ți dorești tu. Ia să vedem, pe neașteptate. Pentru că văd aici o oarecare teamă, oboseală. 4 de monede. Pe neașteptate, fix atunci când te aștepți mai puțin, apare o veste bună. E ceva care îți oferă siguranță, poate e ceva legat de bani sau e ceva legat de partea materială. Pe neașteptate. Luna, da? Din nou legătură cu zodia Pești. Pe neașteptate, uite, primești vestea asta.
de la această femeie. Sau poate să fie o veste pe care o primești și care, bineînțeles, are legătură cu o persoană fidelă, iubitoare. Dar ce mai văd aici? Avem 7 de spade, 10 de bâte. Deci pe neașteptate poate să vină o veste ciudată, poate nu e o veste atât de bună, legată de un personaj care minte, fură, cineva care se retrage, cineva care pleacă, cineva care își ia bagajele și se duce. Poate să fie și o persoană care se simte cumva pusă la pământ, dar totuși eu văd aici asul de monede, asul de cupe, 8 de monede, cavalerul de cupe, 8 de bâte. Știi, cineva care vine către tine cu o șansă, o propunere, o ofertă. Ia să vedem. Mai iau o carte pe neașteptate de aici. Da, uite, pe neașteptate apare cearta asta, discuția asta complicată. Pe neașteptate. Avem copilul și preoteasa. Un secret legat de un copil, de o persoană mai tânără. Poate să însemne și cineva nou care apare în viața ta, într-un moment în care simți că ți-ai pierdut speranța. Poate să fie și ceva legat de niște examene, poate să fie ceva legat de o persoană mai tânără, poate o persoană, nu știu, un copil, da? Poate e vorba de un nepot, o nepoată. Deci sunt niște vești aici extraordinare. Da? Dar pe neașteptate, uite, văd un inamic și niște mesaje. Deci cineva care îți dă niște mesaje. E un inamic, e o persoană care, știu, nu e ok cu tine. Ce o să te mire? Împăratul, ok, o legătură cu zodia Berbec. Ce o să te mire? Atitudinea acestui personaj în legătură cu tine. E un bărbat puternic, e un bărbat care vede lucrurile în alb și în negru, e foarte rațional, are niște reguli foarte bine puse la punct, știe foarte bine să joace cartea. Pentru alții, surpriza poate avea legătură cu o instituție de stat, o firmă importantă, o companie importantă, dar eu simt că e vorba de o persoană foarte dură, foarte sigură pe ea, cineva care respectă niște reguli, e cineva care se poziționează într-un mod total diferit. Da? Ce o să te mire? Ia să vedem. 4 de bâte, e vorba de o realizare. Da? 4 de bâte îndrăgostiții. Poate cunoști pe cineva la o petrecere, la un eveniment, pentru cei singuri. Poate într-o relație afli despre o veste bună, se încheagă relația mai bine. Văd o persoană foarte dornică, foarte bucuroasă, foarte pasională. Și uite, e ceva legat de un suflet pereche. E ceva legat de un suflet pereche. Poate e cineva care pune foarte mult accent pe prietenia dintre voi. Mai vreau o carte. Ce o să te mire? Ce-i cu împăratul ăsta? Că el vine și salvează situația. Regina de monede, 8 de bâte. Da? O legătură cu o zodie și de pământ mai avem aici. Taur, Fecioară, Capricorn. Deci e vorba de o veste bună, legată de bani, legată de sănătate, încredere în tine, încredere în oamenii din jur. Dar ce văd eu e că împăratul ăsta ia atitudine. Uite, cu roata destinului. Da? Împăratul ăsta ia atitudine, acționează. Da? Lasă în spate minciuna, lasă în spate plăcerea, da? Și acționează cu tot sufletul. Ia să vedem noi ce o să te mire. Disperare și eliberare. Nu știu, e cineva care într-un moment de disperare, într-un moment de tristețe, își ia zborul, se eliberează, crește. Asta o să te mire și are legătură cu împăratul ăsta. Și avem bani. Poate să fie o persoană stabilă material, poate să fie o instituție care merge bine financiar, poate să fie un proiect bun. Și avem fidelitate, nuntă, văduvul, norocul. Deci aici eu cred că e cineva care, nu știu, e ca și cum se îndrăgostește de tine. Da? Poate să fie un personaj nou care apare, dar pentru alții văd aici un bărbat foarte hotărât, extrem de hotărât, deci nu există.
avem consultare, da? Deci te consulți cu cineva. Avem bucurie, nuntă. Uite, unii poate, știu eu, primiți o cerere în căsătorie. Da? Sau primiți un cadou. Un cadou bun. Hai să vedem ce zice acest tarot. Da? Ce o să te mire cu împăratul ăsta? Ce face el exact? Ce aduce? Ce aduce? Avem gândurile și hoțul. Da? Posibil omul ăsta să-și dea seama că, știu eu, a fugit. Sau poate cineva care ți ia apărare, cineva care ia atitudine în legătură cu hoțul ăsta, în legătură cu personajul ăsta. Ce o să te mire? Relație și căsătorie avem aici. Deci cineva care e foarte hotărât. Da? Poate să fie și un prieten sau cineva drag care, nu știu, a fost înșelat, da? Sau mințit de către parteneră. Poate să fie și asta. Dar oricum ar fi, eu văd aici un personaj foarte hotărât. Călătoria, bani puțini. Uite, cineva care călătorește în locuri sărăcăcioase, în locuri retrase. Dar eu văd, uite, că e clar aici că ceva se întâmplă. Împăratul ăsta pune punct. Am întrebat ce va face împăratul și avem justiția și o bucurie neașteptată. Deci ce o să te mire aici e că împăratul ăsta ia o decizie de suflet. E o decizie mare, bună, asumată, care îți oferă libertate. Hai să vedem. O mască, cineva care nu-și arată sentimentele adevărate, cineva ascuns, cineva perfid, deci cineva își poate da o mască jos de pe față sau împăratul ăsta vine și te ajută, da? Sau poate să fie un personaj care vine și ți este alături atunci când cineva își dă o mască jos de pe față. Apoi avem ciocanul, sabotaj, cineva care reconstruiește, interogare, ceva repetitiv, persistent. Da? Deci poate să fie și un moment în care, uite, cineva aici își dă o mască jos, zice gata, s-a repetat prea mult povestea, s-a încercat de prea multe ori, nu mai merge așa. Și împăratul ăsta vine și dă cu ciocanul, pentru că, uite, avem că a venit timpul, avem ceasul, deci cineva parcă se grăbește aici, zice gata, am așteptat destul, nu mai, hai să rezolvăm problema. Și avem un apel de dragoste, cineva își exprimă iubirea, un mesaj de dragoste, cineva se gândește la tine și îți spune acest lucru. Da? Parcă e cineva care e foarte prins de tine. Bun, hai să vedem ce spune și acest tarot. Avem o capcană și a pierde bani. Deci poate împăratul ăsta, nu știu, a prins ceva, nu știu, a aflat că a fost mințit, rădat, așa cum am spus. Și e gata să acționeze. Și avem călătorie și o revelație. Deci poate omul ăsta reușește ceva legat de o călătorie, legat de o mutare, ceva. Și avem aici o femeie cu părul deschis la culoare, o persoană care e inconstantă. Deci avem aici, avem așa, un bărbat brunet, o femeie brunetă, cineva care e ca un copil și inamicul. Aici, uite, pentru alții dintre voi poate să fie și că apare cineva nou în viața voastră. Atunci când vă așteptați mai puțin. Și persoana aceasta, știu eu, e ca și cum se confruntă cu cineva din trecutul tău care revine. Poate să fie și asta. Da? Uite, dar e cineva care e gata să facă o transformare. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare.
Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.